Salutare lume, numele meu este Tudor și astăzi o să vă arăt cum să luați mape pentru telefon, pentru Minecraft Pocket Edition. În primul rând o să fac o demonstrație. Vedeți că aici am toate mapele, Hunger Games, Skyblock și multe altele, da? Tot felul de mape, dar după cum vedeți, Tudor, Super, Tare, Castel, tot felul de mape, niciuna dintre ele nu se numește Tazader, da? Primul lucru care trebuie să-l faceți este să dați aici back, după care să vă închideți telefonul așa. Al doilea lucru, vă conectați telefonul cu cablul USB la laptop. După ce v-ați downloadat aplicația iPhone Box. După cum auziți, se încarcă. Deci, în primul și în primul rând, trebuie să vă downloadați această aplicație. Ea o să vă îndrume, ca să zic așa. După ce ați downloadat-o, vă conectați iPhone-ul în laptop. Și după cum vedeți aici, în dreapta, deja se poate vedea că mi l-a detectat. Tudor iPhone iOS 6.1.3. Dar în același timp o să vă sară și iTunes-ul în cap, pentru că asta e posibil. Așa, închideți iTunes-ul. După care vă duceți în iPhone Box. Aici este mapa, care presupune că am downloadat-o. Mă rog, chiar am downloadat-o, dar mai de mult. Deci odată ce luați Minecraft, mapa, trebuie să o luați pe Minecraft Forum, de aici. Vă duceți la mape, la search sau la must read aici. Apăsați pe ea și o să vă downloadeze sub formă de zip, vă recomand. O să vă apare acolo mai multe forme. După ce v-ați downloadat mapa, care să arate exact așa, intrați în iPhone Box. După cum vedeți, aici scrie Tudor iPhone. Aici este iPhone Box Classic. Intrați acolo, apăsați User Application. Acum vă citește toate aplicațiile. Găsiți Minecraft-ul, cum am găsit eu. Intrați în Documents, Games și tot așa, până ajungeți la toate mapele. Al doilea pas. Faceți click dreapta, creați un nou folder, care îl numiți cum vreți. Eu, de exemplu, să-l numesc pe al meu LLL. Nu prea am inspirație. Apăsați pe mapă, pe cea care ați luat-o. O să vă apară aici dacă vreți să cumpărați, dar mă rog. Subliniați tot ce este în ea, cu excepția folderului de sus, ultimul. Și retrasați înspre folder. După cum vedeți, tot ce aici s-a transferat, cu excepția folderului în ăsta. Intrați din nou, sunteți tot în iPhone Box. Doar o trageți înăuntru. Acesta se va downloada foarte rapid. După care, faceți cu asta, așteptați câteva secunde. Vă deschideți iPhone-ul. Ca să-mi bași parola. Că întotdeauna cu parola. În Minecraft. Start a game. Ca să mai clarifice imaginea. Așa. Și haideți să căutăm Skyblock, LP, Sky Islanders, Diamond Butter Quest, Jungle Tea House, Slenderman, Diamond, doar așa. De obicei spre final ar trebui să fie. Uite, uitați. Tazader. Chiar nu spre final, cum am zis. Intrați în lume. Așteptați să se încalce, pentru că e o lume foarte mare. Și vă puteți juca în bunăvoie. Mă rog, pe ce și din apă. Și cam asta a fost. Și așa puteți să vă luați tot felul de mape. Dar cam asta a fost pentru astăzi și ne vom vedea data viitoare. Dar până atunci, bye bye!